Pentru câteva zile, orașul Pașcani a devenit capitala tradiției și a folclorului. Municipiul Pașcani a găzduit cea de-a noua ediție a Târgului Meșterilor Populari. Meșteri din mai multe zone ale țării și-au dat întâlnire în piața Mihail Sadoveanu din Pașcani, unde la standurile special amenajate și-au expus frumoasele obiecte tradiționale confecționate chiar de ei. Piața Mihail Sadoveanu din Pașcani a prins viață, când peste 60 de meșteri populari din toată țara și-au expus creațiile la cea de-a noua ediție a Târgului Meșterilor Populari. Pășcănenii au putut admira și achiziționa diverse produse, oale și vase din lut, tablouri sculptate din lemn, ii cu sute manual, podoabe țărănești, dar și bijuterii handmade. Vin cu produsele executate în atelierul meu, țesut covoare, confecționat ii, costume populare complete, catrințe, bundițe, tot ce ține de artă populară. Din ce în ce mai des, românii sunt atrași de portul popular. Da, și este o mare bucurie pentru toată lumea, sper, pentru tot românul, că s-a revigorat și a început să se poarte costumul popular, ceea ce este cartea noastră de identitate, ceea ce ne reprezintă cu adevărat portul, tradiția, știu eu, chiar arta culinară, tot ceea ce e frumos. Meșterii artei tradiționale le-au împărțit pășcănenilor taine din îndeletnicirile lor, transmise din moși strămoși, din generație în generație. Mulți tineri se arată interesați de produsele și obiceiurile tradiționale. Facem o icoană a Maicii Domnului. Da. Și începută și vreau să arăt și la copii să vadă și cum se face de fapt. Este periculos într-adevăr pentru copii cuțitul, da? Dacă un pic îl înveți meșteșugul, nu e problemă. Nu mai stai aptitudine ca să poți să faci ceva. Trebuie un anume tip de cuțit? Aș putea spune da. Adică, în primul rând, să tai foarte, foarte bine. Că dacă nu tai bine, nu ai cum faci. Nu poți să scoți detalii, nu poți să scoți absolut nimic. Da. Faceți doar pe lemn, nu? Pe lemn, da. Da. În general, lemnul, un lemn de tei, un lemn moale, ca să poți să faci așa ceva, nu poți să faci pe un lemn de stejar. Este foarte tare și atunci sunt elemente care sar, lemnul fiind casant, el sare și atunci pierzi. Și acolo unde este sărit, nu poți să mai lipești, n-ai cum să mai faci. Pe lângă meșteșugurile prezentate, au avut loc spectacole de muzică și dansuri populare susținute de artiști locali în prezența oamenilor de cultură.